27 de profesori de la școala numărul 5 din Piatra Neamț vor participa la cursuri de formare profesională în diferite țări ale Uniunii Europene în cadrul unui proiect cu finanțare europeană câștigat de unitatea școlară prin programul Erasmus+, cu o valoare de peste 52.000 de euro. Mobilitățile vor putea fi accesate de profesorii școlii indiferent de disciplina pe care o predau, dar beneficiarii vor fi selectați prin concurs. Principalul beneficiar al acestor formări sunt elevii școlii, care, începând din anul școlar 2015-2016, vor beneficia de metode moderne de predare, vor beneficia de lecții CLIL, adică predarea conținuturilor în limbă engleză, se vor bucura de prezentări multimedia pe calculatorul, în sălile de calculatoare care le are școala. De asemenea, se vor bucura de lucru cu softurile educaționale care vor fi folosite de colegii noștri la curs și vor fi aduse ca element de noutate acasă. Mă bucur că la școala noastră se implementează foarte multe proiecte europene, ceea ce înseamnă că școala noastră este implicată în viața școlilor din Europa. Asta s-a văzut și prin proiectele care s-au derulat, ceea ce înseamnă că ne ridicăm la dimensiunea europeană cu tot ceea ce înseamnă învățământ. Este o obligație în plus, considerăm noi, care ne duce spre celelalte colțuri ale lumii, în țări mai dezvoltate decât România, cu un învățământ mai performant decât al României, tocmai pentru a câștiga noi experiențe, pentru a dobândi noi metode de lucru, pentru a învăța noi metode activ-participative pe care să le utilizăm la clasă în folosul elevilor noștri. Aș vrea să vă invităm anul viitor, când o să culegem rezultatele, și aș vrea să vă invităm să vă le prezentăm. Probabil atunci ar fi momentul cel mai bun pentru o prezentare. La evenimentul de lansare a proiectului au participat și reprezentanții Inspectoratului Școlar Județean. Vă transmit toată prețuirea și aprecierea Inspectoratului Școlar. Felicitări pentru tot efortul depus. Se vede că nu a fost în zadar și echipa de proiect este foarte modestă, dar vă spun cu siguranță este foarte, foarte multă muncă și riscuri asumate, pentru că sunt atâtea cazuri în care după o muncă titanică apare eșecul sau... De asta merită toată aprecierea. Mă bucur să aflu că există o preocupare reală în ceea ce privește perfecționarea colectivului de cadre didactice și prin această formă de mobilitate, ținând seama de faptul că varianta aceasta de lucru este implementată anul acesta. Trebuie să felicităm echipa care a avut îndrăzneala și curajul și puterea și energia să facă lucrurile bine de la început. Câștigarea acestui proiect este doar una dintre performanțele înregistrate de unitatea școlară în acest an. În anul 2014 a primit și titlul de școală europeană, fiind astfel singura școală gimnazială din județ cu această distincție și a fost premiată de Ministerul Educației pentru activitățile derulate în cadrul săptămânii de școală altfel. În ultimii 5 ani, școala gimnazială numărul 5 din Piatra Neamț a derulat 4 proiecte europene.